văd frumos din lacrimă. În vremea veche, pe când oamenii, cum sunt ei azi, nu erau decât îngermenii viitorului, pe când Dumnezeu încă călca picioarele sale sfinte pietroasele pustii ale pământului, în vremea veche trăia un împărat întunecat și gânditor ca miază noaptea și avea o împărăteasă tânără și zâmbitoare ca miezul luminos al zilei. 50 de ani de când împăratul purta război cu un vecin al lui. Murise vecinul și lăsase moștenire fiilor și nepoților, ura și vrajba de sânge. 50 de ani și numai împăratul trăia singur ca un leu îmbătrânit, slăbit de lupte și suferințe, împărat ce în viața lui nu râsese niciodată, care nu zâmbea nici la cântecul nevinovat al copilului, nici la surâsul plin de amor al soției lui tinere, nici la poveștile bătrâne și glumețele ostașilor înălbiți în bătălie și nevoi. Se simțea slab, se simțea murind și n-avea cui să-i lese moștenirea urii lui. Trist se scula din patul împărătesc, de lângă împărăteasa tânără, pat aurit, însă pustiu și nebinecuvântat. Trist mergea la război cu inima neîmblânzită și împărăteasa sa, rămasă singură, plângea cu lacrimi de văduvie singurătatea ei. Părul ei cel galben, ca aurul cel mai frumos, cădea pe sânii ei albi și rotunzi și din ochii ei albaștri și mari, curgeau și roaie de mărgăritare apoase pe o față mai albă ca argintul crinului. Lungi cearcăne vinete se trăgeau împrejurul ochilor și vine albastre se trăgeau pe fața ei albă ca o marmură vie. Sculată din patul ei, ea se aruncă pe treptele de piatră a unei bolte în zid, în care veghea, deasupra unei candele fumegânde, icoana îmbrăcată în argint a Maicii Durerilor. Înduplecate de rugăciunile împărătesei, îngenunchiate, pleoapele icoanei reci se umeziră și o lacrimă curse din ochiul cel negru al mamei lui Dumnezeu. Împărăteasa se ridică în toată măreața ei statură, atinse cu buza ei seacă, lacrima cea rece și o subțire în adâncul sufletului său. În momentul acela, ea purcese îngreunată. Trecu o lună, trecură două, trecură nouă și împărăteasa făcu un fecior alb, ca spuma laptelui, cu părul bălai, ca razele lunii. Împăratul surâse, soarele surâse și el, în înfocata lui împărăție, chiar stătu pe loc, încă trei zile n-a fost noapte, ci numai senin și veselie. Vinul curgea din butii sparte și chiotele despicau bolta cerului. Și puse mama numele Făt Frumos din lacrimă. Și crescu și se făcu mare ca brazii codrilor. Creștea într-o lună cât alții într-un an. Când era destul de mare, puse să-i facă un buzdugan de fier. L-aruncă în sus de despică bolta cerului, îl prinse pe degetul cel mic și buzduganul se rupse în două. Atunci puse să-i facă altul mai greu. L-aruncă în sus aproape de palatul de nori ai lunii, căzând din nori, nu se rupse de degetul voinicului. Atunci Făt Frumos și lua ziua bună de la părinți ca să se ducă, să se bate el singur cu oștile împăratului, cel dușmănea pe tatăl său. Puse pe trupul său împărătesc haine de păstor, cămeșă de borangic, țesută în lacrimile mamei sale, mândră pălărie cu flori, cu cordele și cu mărgele rupte de la găturile fetelor de împărați, își puse în brâul verde un fluier de doine și altul de hore și, când era soarele de două solițe pe cer, a plecat în lumea largă și în toiul lui de voinic. Pe drum horea și doinea, iar buzduganul și-l arunca să spinte cenorii, de cădea departe tot cale de zi. Văile și munții se uimeau auzindu-i cântecele, apele își ridicau valurile mai sus ca să-l asculte, izvoarele își turburau adâncul ca să-și azvârle afară undele lor, pentru ca fiecare din unde să-l audă, fiecare din ele să poată cânta ca dânsul când vor șopti văilor și florilor. Râurile se ciorăiau mai în sus de brâiele melancolicelor stânge, învățau de la păstorul împărat doina iubirilor. Iar vulturii ce stau amuțiți pe creștetele seci și suri a stâncelor înalte, învățau de la el țipătul cel plâns al jelei. Stăteau toate uimite pe când trecea păstorașul împărat, doinind și horind. Ochii cei negri ai fetelor se umpleau de lacrimi de dor. Și în piepturile păstorilor tineri, răzimați cu un cod de o stâncă și cu o mână pe bâtă, încolțeau un dor mai adânc, mai întunecos, mai mare, dorul voiniciei. Toate stăteau în loc. Numai Făt Frumos mergea mereu, urmărind cu cântecul dorul inimii lui. Și cu ochii buzduganul, ce sclipea prin nouri și prin aer ca un vultur de oțel, ca o steană zdrăvană. Când era înspre sara zilei a treia, buzduganul căzând, se izbi de o poartă de aramă și făcu un vuiet puternic și lung. Poarta era sfărmată și voinicul intră. Luna răsărise dintre munți și se oglindea într-un lac mare și limpede, ca seninul cerului. În fundul lui se vedea sclipind, de limpede ce era, un nisip de aur, iar în mijlocul lui, pe o insulă de smarald, înconjurat de un crâng de arbori verzi și tufoși, se ridica un mândru palat de o marmură ca laptele, lucie și albă, atât de lucie, încât în ziduri răsfrângea ca într-o oglindă de argint. Dumbravă și lungă, lac și țărmuri. O luntre aurită veghea pe undele limpezi ale lacului, lângă poartă. Și în aerul cel curat al serii, tremurau din palat cântece mândre și senine. Făt Frumos se sui în luntre și, vâslind, ajunse până la scările de marmură ale palatului. Pătruns acolo, el văzu în boltele scărilor candelabre cu sute de brațe și în fiecare braț ardea câte o stea de foc. Pătrunse în sală. Sala era înaltă, susținută de stâlpi și de arcuri, toate de aur, iar în mijlocul ei stătea o mândră masă, acoperită cu alb,
talgerile toate săpate din câte un singur mărgăritar mare, iar boierii ce ședeau la masă în haine aurite, pe scaune de catifea roșie, erau frumoși ca zilele tinereții și voioși ca horele. Dar mai ales unul din ei, cu fruntea într-un cerc de aur, bătut cu diamante și cu haine strălucite, era frumos ca luna unei nopți de vară, dar mai mândru era făt frumos. Bine ai venit, făt frumos, zise împăratul. Am auzit de tine, dar de văzut nu te-am văzut. Bine te-am găsit, împărate, deși mă tem că nu te-ai lăsat cu bine, pentru că am venit să ne luptăm greu, că destul ai viclenit asupra tatălui meu. Ba n-am viclenit asupra tatălui tău, ci totdeauna m-am luptat în luptă dreaptă, dar cu tine nu mai bate, ci mai bine îi spune lăutarilor să zică și cuparilor, să umple cupele cu vin și un lega frăție de cruce pe cât om fi și om trăi. Și se sărutară feciorii de împărat în urările boierilor și băurâși și se sfătuiră. Zise împăratul lui Făt Frumos, de cine în lume te temi tu mai mult? De nimeni în lumea asta, afară de Dumnezeu. Dar tu? Eu iar de nimeni, afară de Dumnezeu și de mama pădurilor. O babă bătrână și urâtă, care umblă prin împărăție mea de mână cu furtună. Pe unde trece ea? Fața pământului se usucă, satele se risipesc, târgurile cad năruite. Mersam eu asupra ei cu bătălie, dar n-am isprăvit nimica. Ca să nu prăpădească toată împărăția, am fost silit să stau la învoială cu ea și să-i dau ca bir torta zecelea din copiii supușilor mei. Și azi vine ca să-și iei birul. Când sună miază noaptea, fețele mesenilor se pomosomărâră, că și pe miază noapte călare, cu aripi vântoase, cu fața zbârcită ca o stâncă buhav și scobită de pâraie, cu o pădure în loc de păr, urla prin aerul cernit mama pădurilor cea nebună. Ochii ei, două nopți turburi, gura ei, un hău căscat, dinții ei, șiruri de pietre de mori. Cum venea vuind, Făt Frumos o apucă de mijloc și o trânti cu toată puterea într-o piuă mare de piatră. Peste piuă prăvăli o bucată de stâncă pe care o legă din toate părțile cu 7 lanțuri de fier. Înăuntru baba șuiera și se smulgea ca vântul închis, dar nu-i folosea nimica. Veni iar la ospăț, când prin bolțile ferestelor, la lumina lunii, văzură două dealuri lungi de apă. Ce era? Mama pădurilor, neputând să iasă, trecea peste ape cu piuă cu tot și brăzda fața în două dealuri. Și fugea mereu, o stâncă de piatră îndrăcită, rupându-și cale prin păduri, brăzdând pământul cu o dură lungă, până ce se făcu nevăzută în depărtarea nopții. Făt Frumos o spătă ce o spătă, dar apoi, luându-și buzduganul de umăr, merse mereu pe dâra trasă de piuă, până ce ajunse lângă o casă frumoasă, albă, care sticlea la lumina lunii, în mijlocul unei grădini de flori. Florile erau în staturi verzi și luminau albastre, roșii închise și albe, iar printre ele roiau fluturi ușori, ca sclipitoare stele de aur. Miros, lumină și un cântec nesfârșit, încet și dulce, ieșind din roirea fluturilor și albinelor, îmbătau grădina și casa. Lângă prispă stăteau două butii cu apă, iar pe prispă torcea o fată frumoasă. Haina ei albă și lungă părea un nor de raze și umbre, iar părul ei de aur era împletit în cozi lăsate pe spate, pe când o cunună de mărgăritarele era așezată pe fruntea ei netedă. Luminată de razele lunii, ea părea muiată într-un aer de aur. Degetele ei ca din ceară albă torceau dintr-o furcă de aur și dintr-un fuior de o lână ca argintul, torceau un fir de o mătase albă, subțire, strălucită, ce semăna mai mult a o vie rază de lună, ce cutreiera aerul decât a fir de tort. La zgomotul ușor al pașilor lui Făt Frumos, fata își ridică ochii albaștri ca undele lacului. Bine ai venit, Făt Frumos, zise ea cu ochii limpezi și pe jumătate închiși. Cât e de mult de când te-am visat, pe când degetele mele torceau un fir, gândurile mele torceau un vis, un vis frumos, în care eu mă iubeam cu tine. Făt Frumos, din fuior de argint torceam și... Făt Frumos, din fuior de argint torceam și eram să țes o haină urzită în descântece, pătută în fericire, s-o porți, să te iubești cu mine. Din tortul meu ți-aș face o haină, din zilele mele o viață plină de desmierdări. Astfel, cum privea umilită la el, fusul îi scăpă din mână și furca căzu alături de ea. Ea se sculă și, ca rușinată de cele ce zisese, mâinile ei spânzurau în jos ca la un copil vinovat și ochii cei mari se plecară. El se apropie de ea, cu o mână îi cuprinse mijlocul, iar cu cealaltă îi desmierdă încet fruntea și părul și șopti. Ce frumoasă ești tu! Ce dragă mi-ești! Acu ești tu fata mea? A mamei pădurilor, răspunse ea suspinând. Mă vei iubi tu acum, când știi a cui sunt? Ea înconjură cu amândouă brațele egoale grumazului și se uită lung la el, în ochii lui. Ce-mi pasă a cui ești? Zise el. Destul că te iubesc. Dacă mă iubești, să fugim atunci, zise ea lipindu-se mai tare de pieptul lui. Dacă te-ar găsi mama, ea te-ar umărâ și dacă ai murit tu, eu aș nebuni, ori aș muri și eu. N-ai frică, zise el zâmbind și desfăcându-se din brațele ei. Unde-i mama ta? De când ai venit, se zbuciumă în piua în care ai încuiat-o tu și roade cu colții la lanțurile și o închid. Ce-mi pasă? Zise el repezindu-se să vadă unde-i. Făt frumos, zise fata și două lacrimi mari străluciră în ochii ei. Nu te duce încă,
Să te învăț eu ce să facem ca să învingi tu pe mama. Vezi tu buțile astea două? Una e cu apă, alta cu putere. Să le mutăm una în locul alteia. Mama când se luptă cu vrăjmașii ei, strigă când obosește. Stăi, să mai bem câte o leacă de apă. Apoi ea bea putere, în vreme ce dușmanul ei nu mai apă. De aceea noi le mutăm din loc. Ea nu va ști și va bea numai apă în vremea luptei cu tine. Precum au zis, așa au și făcut. El se repede după casă. Ce faci, babă? Baba, devenind, se smulse odată din piu în sus și rupse lanțurile, lungindu-se slabă și mare până în nori. A, bine că mi-ai venit, făt frumos, zise ea, făcându-se iar scurtă. Ia acum hai la luptă, acum vedea cine-i mai tare. Hai, zise făt frumos. Baba l-apucă de mijloc, se lungi repezindu-se cu el până în nori, apoi îl izbi de pământ și îl băgă în țărână până în glezne. Făt frumos o izbi pe ea și o băgă în pământ până la genunchi. Stăi, să mai bem apă, zise mama pădurilor ostenită. Stătură și se răsuflară. Baba bău apă, făt frumos bău putere și un fel de foc nestins îi cutreieră cu fier de răcoare toți mușchii și toate vinele lui cele slăbite. Cu putere îndoită, cu brațe de fer, o smânci pe babă de mijloc și o băgă în pământ până în gât. Apoi îi zbi cu buzduganul în cap și risipi creierii. Cerul încărunții de nouri, vântul începu a geme rece și a scutura casa cea mică în toate încheieturile căpriorilor ei. Șerpi roșii trupeau trăsnind poala neagră a norilor, apele păreau călatră, numai tunetul adânc ca un proroc al pierzării. Prin acel întuneric, deși nepătruns, făt frumos vedea albind o umbră de argint, cu păr de aur despletit, rătăcind cu mâinile ridicate și palidă. El se apropie de ea și o cuprinse cu brațele lui. Ea căzut ca moartă de groază pe pieptul lui și mâinile ei reci se ascunseră în somnul lui. Ca să se trezească, el îi sărută ochii. Norii se râpeau bucăți pe cer, luna roșie ca focul se ivea prin spăturile lor risipite, iar pe sonul lui, făt frumos vedea cum înfloreau două stele albastre, limpezi și uimite, ochii miresei lui. El o luă pe brațe și începu să fugă cu ea prin furtună. Ea șurcase capul în somnul lui și părea că adormise. Ajuns lângă grădina împăratului, el o puse în luntre, ducând-o ca într-un leagăn peste lac. Smulse iarbă, fân cu miros și flori din grădină și clădi un pat, în care o așeză ca într-un cuib. Soarele ieșind din răsărit, privea la ei cu drag. Hainele ei umede de ploaie se lipise de membrele dulci și rotunde, fața ei de paloare umedă ca ceara cea albă, mâinile mici și unite pe piept, părul despletit și răsfirat pe fân, ochii mari, închiși și adânciți în frunte, astfel ea era frumoasă, dar părea moartă. Pe cea frunte netedă și albă, făt frumos presură câteva flori albastre, apoi șezu alături de ea și începu a doini încet. Cerul limpede, o mare, soarele, o față de foc. Ierburile împrospătate, mirosul cel umed al florilor învioșate, o făcea să doarmă mult și lin, însoțită în calea visurilor ei, de glasul cel plâns al fluierului. Când era soarele în amiaz, firea tăcea și făt frumos asculta fericita ei răsuflare, caldă și umedă. Încet se plecă la obrazul ei și o săruta. Atunci deschise ochii încă plin de visuri și, întinzându-se somnoroasă, zise încet și zâmbind. Tu aici ești? Ba nu sunt aici. Nu vezi că nu sunt aici? Zise el mai lăcrămând de fericire. Cum ședea el lângă ea, ea își întinse un braț și cuprinse mijlocul. Hai, scoală, zise el dezmierdând-o. E ziua în amiaza mare. Ea se sculă, își netezi părul de pe frunte și de pe spate, el îi cuprinse mijlocul, ei înconjură grumazul și astfel trecură printre straturile de flori și intrară în palatul de marmură al împăratului. El o duse la împăratul și o arătă, spuindu-i că-i mireasa lui. Împăratul zâmbi, apoi îl luă de mână pe făt frumos, ca și când ar fi vrut să-i spuie ceva în taină și îl trase la o fereastră mare pe care vedea la colțul întins. Și el nu-i spuse nimica, ci numai se uită uimit pe luciul lacului și ochii se umplură de lacrimi. O lebădă și înălțase aripile ca pe niște pânze de argint și cu capul cufundat în apă sfârșia fața senină a lacului. Plânge împărate? Zise făt frumos. De ce? Făt frumos, zise împăratul. Binele ce mi l-ai făcut mie nu ți-l pot păti nici cu lumina ochilor, oricât de scumpă mi-ar fi. Și cu toate astea vin să-ți cer și mai mult. Ce împărate? Vezi tu lebăda aceea îndrăgită de unde? Tânăr fiind, aș trebui să fiu îndrăgit de viață. Și cu toate astea de câte ori am vrut să-mi fac seama. Iubesc o fată frumoasă, cu ochii gânditori, dulce ca visele mării, fata genarului, om mândru și sălbatic ce-și petrece viața vânând prin păduri bătrâne. Oh, cât e de aspru el, cât e de frumoasă fata lui, orice încercare de a o răpi a fost deșartă. Încearcă-te tu, ar fi stat făt frumos locului, dar scumpă era frăția de cruce, ca oricărui voinic, mai scumpă decât zilele, mai scumpă decât mireasa. Împărate prealuminate, din câte noroace ai avut, unul a fost mai mare decât toate, acela că făt frumos ții frate de cruce. Hai, că mă duc eu să repet pe fata genarului. Și-și luă cai ageri, cai cu suflet de vânt, făt frumos și era să plece.
Atunci mireasa lui, Ileana o chema, îi zise încet la ureche, sărutându-l cu dulce: "Nu uita, făt frumos, că pe cât vei fi tu departe, eu oi tot plânge." El se uită cu milă la ea, cum mânghie, dar apoi, desfăcându-se de îmbrățoșările ei, se avântă pe șaua calului și plecă în lume. Trecea prin codrii pustii, prin munți cu frunta ninsă, și când răsărea printre stânci bătrâne luna cam palidă, ca fața unei fete moarte, atunci vedea din când în când câte o stranță uriașă atârnată de cer, ce înconjura cu poalele ei vârful vreunui munte, o noapte sfârtecată, un trecut în ruină, un castel numai pietre și ziduri sparte. Când se lumină de ziua, făt frumos vede că șirul munților dă într-o mare verde și întinsă, ce trăiește în mii de valuri senine, strălucite, care treieră aria mării încet și melodios, până unde ochiul se pierde în albastrul cerului și în verdele mării. În capătul șirului de munți, drept asupra mării, se oglindea în fundul ei o măreață stâncă de granit, din care răsărea ca un cuib alb o cetate frumoasă, care, de albă ce era, părea poleită cu argint. Din zidurile arcate răsăreau ferestre strălucite, iar dintr-o fereastră deschisă se zărea, printre oale de flori, un cap de fată, oache și visător, ca o noapte de vară. Era fata genarului. "Bine ai venit, făt frumos," zise ea, sărind de la fereastră și deschizând porțile mărițului castel, unde ea locuia singură ca un geniu într-un pustiu. "Astă noapte mi se părea că vorbesc cu o stea și steaua mi-a spus că vii din partea împăratului ce mă iubește." În sala cea mare a castelului, în cenușa vetrei, vegea un motan cu 7 capete, care când urla dintr-un cap, s-auzea cale de o zi, iar când urla din câte 7, s-auzea cale de 7 zile. Genarul, pierdut în sălbaticele sale vânători, se depărtase cale de o zi. Făt frumos luă fata în brațe și, punând-o pe cal, zburau amândoi prin pustiul lungului mării, ca două abia văzute închegări ale văzduhului. Dar genarul, om înalt și puternic, avea un călnăț drăvan cu două inimi, motanul din castel mionă dintr-un cap, iar calul genarului necheză cu vocea lui de bronz. "Ce e?" îl întrebă genarul pe calul năzdrăvan. "Ți s-a urât cu binele?" "Nu mi s-a urât mie cu binele, ci de tine-i rău. Făt frumos, ți-a furat fata. Trebuie să ne grăbim mult ca să-i ajungem?" "Să ne grăbim și nu prea, pentru că îi putem ajunge." Genarul încălecă și zbură ca spaima cea bătrână în urma fugiților. În curând îi și ajunge. Să se bată cu el făt frumos nu putea, pentru că generalul era creștin și puterea lui nu era în duhurile întunericului, ci în Dumnezeu. "Făt frumos," zise generalul, "mult ești frumos și mi-e milă de tine. De asta dată nu-ți fac nimica, dar de altă dată ține minte." Și luându-și fata alături de el, pieri în vânt, ca și când nu mai fusese. Dar făt frumos era voinic și știa drumul înapoi. El se reîntoarse și găsi pe fată iar singură, însă mai palidă și mai plânsă, ea părea și mai frumoasă. Genarul era dus iar la bunătoaie care de două zile. Făt frumos luă alți cai chiar din grajdul genarului. Asta dată plecarea noaptea. Ei fugeau cum fug razele lunii peste adâncile valuri de ale mării. Fugeau prin noaptea pustie și rece ca două visuri dragi, ci prin fuga lor auzeau miautele lungi și îndoite ale motanului din vatra castelului. Apoi li se păru că nu mai pot merge, asemenea celor ce vor să fugă în vis, și cu toate acestea nu pot. Apoi în nor de colbii cuprinse, căci genarul venea în fuga calului, derupea pământul. Fața lui era înfricoșată, privirea cruntă. Fără de a zice o vorbă, el apucă pe făt frumos și îl zvârli în nouă ricei negri și plin de furtuna ai cerului. Apoi dispăru cu fata cu tot. Făt frumos, ars de fulgere, nu căzi din el decât o mână de cenușă în nisipul cel fierbinte și secal pustiului. Dar din cenușa lui se făcu un izvor limpede ce curgea pe un nisip de diamant. Pe lângă el, arborile înalți, verzi, stufoși, răspândeau o umbră răcurită și mirositoare. Dacă cineva ar fi priceput glasul izvorului, ar fi înțeles că jelea într-o lungă doină pe Ileana, împărăteasa cea bălaia lui Făt frumos. Dar cine să înțeleagă glasul izvorului într-un pustiu, unde până atunci nu călcase picior de om? Dar pe vremea aceea, domnul încă umbla pe pământ. Într-o zi se vedeau doi oameni călătorind prin pustiu. Fainele și fața unuia strălucea ca alba lumina soarelui. Celălalt, mai umilit, nu părea decât umbra celui luminat. Era domnul și sfântul Petrea. Picioarele lor înfierbântate de nisipul pustiului călcau atunci în răcoarele și limpedele păru ce curgea din izvor. Prin cursul apei, cu gleznele lor sfâșiau valurile până la umbritul izvor. Acolo domnul bău din apă și spălă fața acea sfântă și luminată și mâinile sale făcătoare de minuni. Apoi șezura amândoi în umbră, domnul cucetând la tatăl său din cer și sfântul Petre ascultând pe cugete doina izvorului plângător. Când se sculară spre a merge mai departe, zise sfântul Petre: "Doamne, fă ca acest izvor să fie ce a fost mai înainte." "Amin," zise domnul ridicând mâna sa cea sfântă, după care apoi se depărtară înspre mare fără a mai privi înapoi. Ca prin farmec pirii izvorul și copacii și făt frumos, trezit ca dintr-un somn lung, se uită împrejur.
Atunci văzu chipul cel luminat al Domnului ce mergea pe valurile mării, care se plecau înaintea lui, nu tocmai ca pe uscat. Și pe Sfântul Petrea, care mergând în urma lui și învins de firea lui cea omenească, se uita înapoi și îi făcea lui Făt Frumos din cap. Făt Frumos îi urmări cu ochii până ce chipul Sfântului Petrea se risipi în depărtare și nu se vedea decât chipul strălucit al Domnului aruncând o dungă de lumină pe luciul apei, astfel încât dacă soarele n-ar fi fost în amiaz, ai fi crezut că soarele apune. El înțelesese minunea învierii sale și îngenunche spre apusul acelui soare dumnezeiesc, dar apoi își aduse aminte că făgăduise a răpi pe fata genarului și ceea ce făgăduiește voinicul a nevoie o lasă nefăcută. Deci se porni și înspre seara ajunse la castelul genarului, ce strălucea în întunericul sării ca o uriașă umbră. El intră în casă. Fata genarului plângea, dar când îl văzu, fața ei se însenină, cum se însenină o undă de o rază. El îi povesti cum înviese. Atunci ei zise, de răpit nu mă poți răpi până ce nu-i avea un acal semene cu acela ce l-are tatăl meu, pentru că acela are două inimi, dar eu am să-l întreb în asta seară de unde și-are calul, ca să poți și tu să capeți unul ca acela. Până atunci însă, pentru ca să nu te afle tatăl meu, eu te voi preface într-o floare. El șezu pe un scaun, iar ea șopti o vrajă dulce și, cum îl sărută pe frunte, el se prefăcă într-o floare roșie închisă ca vișina coaptă. Ea îl puse între florile din fereastră și cânta cu veselie, te răsuna castelul tatălui ei. Atunci intră și genarul. Veselă, fata mea? Și de ce ești veselă? Întrebă el. Pentru că nu mai este Făt Frumos ca să mă răpească, răspunse ea râzând. Se puseră la cină. Tată, întreba fata, de unde e calul dumitale cu care umbli la vânat? La ce trebuie să o știi? Zise el încruzând sprâncenele. Știi prea bine, răspunse fata, că nu vreau ca să știu decât numai așa ca să știu, pentru că acum nu mai e Făt Frumos să mă răpească. Știi tu că nu m-am potrivit ție niciodată, zise genarul. Departe de aici, lângă mare, și de o babă care are 7 iepe. Ea ține oameni care să-i le păzească un an, cu toate că anul ei nu e decât 3 zile. Și dacă cineva le păzește bine, el pune să-și aleagă de răsplată un mânz, iar de nu, îl omoară și îi pune capul într-un par. Chiar însă dacă păzește cineva mai bine iepele, totuși el vicrenește pe om, că scoate inimile din caii toți și le pune într-unul singur, încât cel ce a păzit alege mai întotdeauna un cal fără inimă, care e mai rău decât unul de rând. Ești mulțumită, fata mea? Mulțumită, răspunse ea zâmbind. Totodată însă genarul îi aruncă în față o batistă roșie, urușoară, mirositoare. Fata se uită mult în ochii tatălui său, ca un om care se deșteaptă dintr-un vis, de care nu-și poate aduce aminte. Ea uitase tot ce îi spusese tatăl său, însă floarea din fereastră veghea printre frunzele ei, ca o stea roșie prin încrețiturile unui nor. A doua zi genarul plecă iarăși de dimineață la vânătoare. Fata sărută murmurând floarea roșie și Făt Frumos născut ca din nimica înaintea ei. Ei, știi ceva? Întrebă el. Nu știu nimica, zise ea tristă și punând dosul mâinii pe fruntea ei. Am uitat tot, însă eu am auzit tot, zise el. Rămâi cu bine, fata mea. În curând ne vom vedea iar. El încălecă pe un cal și dispăru în pustiguri. În așiță cetegoritare a zilei, văzu aproape de pădure un țânțar zvârculindu-se în nisipul cel fierbinte. Făt Frumos, zise țânțarul, ia-mă de mă duc până în pădure, că ți-o-i prinde și eu bine. Sunt împăratul țânțarilor. Făt Frumos îl duse până în pădurea prin care era să treacă. Ieșind din pădure, trecu iar prin pustiu de-a lungul mării și văzu un rac atât de ars de soare, încât nu mai avea nici putere să se mai întoarcă înapoi. Făt Frumos, zise el, aruncă-mă în mare, că ți-o-i prinde și eu bine. Sunt împăratul racilor. Făt Frumos îl aruncă în mare și își urmă calea. Când înspre seară, ajunse la un bordei urât și acoperit cu noi de cal. Împrejur gard nu era, ci numai niște lungi țărușe ascuțite, din care 6 aveau fiecare în vârf câte un cap, iar al 7-lea fără. Se clătina mereu în vânt și zicea, cap, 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 cap. Pe prispă o babă bătrână și zbârcită, culcată pe un cojoc vechi, sta cu capul ei sur ca cenușa în poalele unei roabe tinere și frumoase, care îi căuta în cap. Bine v-am găsit, zise Făt Frumos. Bine ai venit, flăcăule, zise baba sculându-se. Ce ai venit? Ce-i cauți? Vrei să împaști iepele, poate? Da. Iepele mele pasc numai noaptea. Uite, chiar de-acu poți să pornești cu ele la păscut. Pată, hăi, ia dă tu flăcăului de mâncatul ce i-am făcut eu și pornește-l. Alături cu bordeiul era sub pământ o pivniță. El intră în ea și acolo văzu 7 iepe negre strălucite. 7 nopți, care de când erau nu zărise încă lumina soarelui. Ele nechezau și băteau din picioare. Ne mâncat toată ziua, el cină ce-i dăduse baba și apoi, încălecând pe una din iepe, mână pe celelalte în aerul întunecos și răcoare al nopții. Dar încet, încet, simți cum se strecoară un somn de plumb prin toate vinele lui, ochii se împăinjiniră și el căzu ca mort în iarba pajiștei. El se trezi pe când mijea de ziua, când colo, iepele nicăieri. El își credea capul pus în țeapă,
când vede ieșind dintr-o pădure în depărtare cele 7 iepi alungate de un roi nemărginit de țânțari și un glas subțire îi zise: "Mi-ai făcut un bine, ți-l-am făcut și eu." Când se întoarse cu caii, baba a început să turbe, să răstoarne casa cu sus în jos și să bată fata care nu era de vină. "Ce ai, mamă?" întrebă Păt Frumos. "Nimica," zise ea. "Mi-a venit și mie niște toane." "Asupra ta n-am nimica, sunt foarte mulțumită." Apoi, intrând în gard, început să bată caii țipând: "Ascundeți-vă mai bine, batăvăr mama lui Dumnezeu, ca să nu vă mai găsească. Ucigă-l crucea și mănânce-l moartea." A doua zi porni cu caii, dar iar căzut jos și dormi până ce mijea de ziua. Desperat era să iei în lumea în cap, când deodată vede răsănind din fundul mării cei 7 cai mușcați de o mulțime de raci. "Mi-ai făcut un bine," zise un glas, "ți-l-am făcut și eu." Era împăratul racilor. El mână caii înspre casă și vede iar o priveliște ca ziua trecută. Însă în cursul zilei, roaba babii s-apropie de el și îi zise încet, strângându-l de mână: "Eu știu că tu ești făt frumos. Să nu mai mănânci din bucatele ce-ți fierbe baba, pentru că-s făcute cu somnoroasă. Ce-i face eu altfel de bucate?" Fata îndrăscunsă îi făcu merinde și înspre seară, când era să plece cu caii, își simți ca prin minune capul treaz. Spre miezul nopții se întoarse acasă, mână caii în grajd, îi încuie și intră în odaie. Pe vatra cuptorului, în cenușă, mai licureau câțiva cărbuni. Baba sta întinsă pe laiță și înțepenită ca moartă. El gândi că a murit și o scutură. Ea era ca trunchiul și nu se mișca deloc. El trezi fata ce dormea pe cuptor. "Uite," zise el, "ți-a murit baba." "Aș, asta să moară?" răspunse ea suspinând. "Adevărat că acuie ca și moartă. Acuimează noaptea." Un somn amorțit îi cuprinde trupul, dar sufletul ei cine știe pe la câte răspinteni stă, cine știe pe câte căi a vrăjilor umblă. Până ce cântă coșul, ea suge inimile celor ce mor, îl pustiește sufletele celor nenorociți. "Da, pădică, mâine ți se împlinește anul, ia-mă și pe mine cu dumneata, că ți-ai fi de mare folos. Eu te voi scăpa din multe primejdii pe care ți le gătește baba." Ea scoase din fundul unei lăți hârbuite și vechi o cute, o perie și o năframă. A doua zi de dimineață, îi se împlinise lui Făt Frumos anul. Baba trebuia să-i dea unul din cai și apoi să-l lase să plece cu Dumnezeu. Pe când prânzeau, baba ieși până în grajd, scoase inimile din câte 7 cai, spre le pune pe toate într-un tretin slab, căruia îi priveai prin coaste. Făt Frumos se sculă de la masă și, după îndemnarea babei, se duse să-și aleagă calul ce trebuia să-și lieie. Caii cei fără inimi erau de un negru strălucit. Tretinul cel cu inimile sta culcat într-un colț pe o măvilă de gunoi. "Pe acesta îl aleg eu," zise Făt Frumos, arătând la calul cel slab. "Dar cum, Doamne, iartă-mă, să slujești tu degeaba?" zise baba cea vicleană. "Cum să nu-ți iei tu dreptul tău? Alegeți unul din caiiști frumoși, oricare îl dau, oricare ar fi, ți-l dau." "Nu, pe acesta îl voi," zise Făt Frumos, ținând la vorba lui. Baba scrâșni din dinți ca apucată, dar apoi își strânse moara cea hârbuită de gură ca să nu iasă prin ea veninul ce-i răscolea inima pestriță. "Hai, ia-ți," zise în sfârșit. El se urcă pe cal cu buzduganul de umere. Părea că fața pustiului se ia după urmele lui și zbura ca un gând, ca o vijelie printre vâlburile de nisip ce se ridicau în urmei. Într-o pădure îl aștepta fata fugită. El urcă pe cal după dânsul și fugea mereu. Noaptea inundase pământul cu aerul ei cel negru și răcoare. "Mă arde în spate," zise fata. Făt Frumos se uită înapoi. Dintr-o vorbă înaltă, verde, se vedeau nemișcați doi ochi de jăratic, a căror raze roșii ca focul ars pătrundeau în rărunchii fetei. "Aruncă peria," zise fata. Făt Frumos o ascultă. Și deodată în urmele văzură că se ridică o pădure neagră, deasă, mare, înfiorată de un lung freamă de frunze și de un urlet flămând de lupi. "Înainte!" strigă Făt Frumos calului, care zbura asemenea unui demon urmărit de un blestem prin negura nopții. Luna palidă trecea prin nouri suri ca o față limpede prin mijlocul unor vise turburi și seci. Făt Frumos zbura necontenit. "Mă arde în spate!" zise fata cu un geamăt apăsat, ca și când s-ar fi silit mult să nu spuie încă. Făt Frumos se uită și văzu o bufniță mare și sură, din care nu străluceau decât ochii roșii, ca două fulgere lănțuite de un or. "Aruncă cutea," zise fata. Făt Frumos o aruncă și deodată se ridică din pământ un colț sur, drept, neclintit, un uriaș împietrit ca spaima cu capul atingând de nori. Făt Frumos vârgea prin aer așa de iute, încât îi se părea că nu fuge, ci cade din înaltul cerului într-un adânc nevăzut. "Mă arde," zise fata. Baba găuriste stânca într-un loc și trecea prin ea prefăcută într-o funie de fum, a cărei capăt dinainte ardea ca un cărbune. "Aruncă năframa," zise fata. Făt Frumos o ascultă și deodată văzură în urmele un luciu întins, limpede, adânc, în a cărui oglindă bălaie se scălda în fund luna de argint și stelele de foc. Făt Frumos auzi o vrajă lungă prin aer și se uită prin nori. Cal de două ceasuri pierdută în altul cerului, putea încet, încet, prin albastrul tăriei,
miezul noaptea bătrână cu aripile de aramă. Când baba nota smintită pe la jumătatea lacului alb, văd frumosul aruncă buzdugan în nor și lovit miezul noaptea în aripi. I-a căzut ca plumbul la pământ și clonconi jalnic de 12 ori. Luna s-a scus într-un nor și baba, cuprinsă de somnul ei de fier, se afundă în adâncul cel vrăjit și necunoscut al lacului, iar în mijlocul lui se ridică o iarbă lungă și neagră. Era sufletul celos întâlnit al babei. Am scăpat, zise fata. Am scăpat, zise calul cel cu 7 inimi. Stăpâne, adăugi calul, tu ai izbit biaza noaptea de a căzut la pământ cu 2 ceasuri înainte de vreme și eu simt sub picioarele mele răscolindu-se nisipul. Scheletele înmormântate de volburile nisipului arzător al pustiilor au să se scoale spre săsui în lună la banchetele lor. E primejdios ca să umbli acum. Aerul cel înveninat și rece al sufletelor lor moarte v-ar putea omorâ, ci mai bine voi culcați-vă și eu până atunci mă întoarce la mama ca să mai sug încă o dată laptele cei de văpaie albă a țâțelor ei, pentru ca să mă fac iar frumos și strălucit. Făt frumos îl ascultă. Se dă jos de pe cal și se așternu mantaua pe nisipul încă fierbinte. Dar ciudat! Ochii fetei se înfundase în cap. Oasele și încheieturile feței ieșise afară. Pirița din ochi și se făcuse vânătă. Mâna grea ca plumbul și rece ca un stroi de gheață. Ce ții? O întrebă făt frumos. Nimica, nu-mi nimica, zise ea cu glasul stins. Și se culcă în nisip, tremurând ca apucată. Făt frumos dădu drumul calului, apoi se culcă pe mantaua ce și-o sternuse. El a dormit. Cu toate acestea îi părea că nu adormise. Pelițele de pe lumina ochiului îi se roșise ca focul și prin el părea că vede cum luna se cobora încet, mărindu-se spre pământ, până ce părea ca o cetate sfântă și argintie spânzurată din cer, ce tremura strălucită, cu parate înalte, albe, cu mii de ferestre trandafirii, și din lună se scobora la pământ un drum împărătesc acoperit cu prun de argint și bătut cu pulbere de raze. Iar din întinsele pustii se răsculea din nisip scheletele înalte, cu capete seci de oase, învelite în lungi mantale albe, țesute rar din fire de argint, încât prin mantale se zăreau oasele albite de secăciune. Pe frunțele lor purtau coroane făcute din fire de raze și din spini auriți și lungi, și încălicați pe schelete de cai, mergeau încet, încet, în lungi șiruri, dungi mișcătoare de umbre argintii, și urcau drumul lunii și se pierdeau în palatele înmărmurite ale cetății din lună, prin a cărora ferești se auzea o muzică lunatecă, o muzică de vis. Atunci îi se păru că și fata de lângă el se ridica încet, că trupul ei se risipea în aer, de nu rămâneau decât oasele, că, inundată de o mantă argintie, apucă și ea calea luminoasă ce se ducea în lună. Se ducea în turburea împărăției a umbrelor, de unde venise pe pământ, mămită de vrăjile babei. Apoi pelița ochilor lui se înverzi, se înnegri și nu mai văzu nimica. Când deschise ochii, soarele era sus de tot. Fata lipsea și aievea, dar în pustiul arid, nichezea calul frumos, strălucit, îmbătat de lumina aurită a soarelui, pe care el acum o vedea pentru întâia oară. Făt frumos se avântă pe el și în răstimpul câtorva gânduri fericite, ajunse la castelul încolțit al genarului. De asta dată, genarul vâna departe cale de 7 zile. El o luă pe fată, pe cal, dinaintea lui. Ea îi cuprinse gâtul cu brațele ei și ascunse capul în sânul lui, pe când poalele lungi ale hainei albe atingeau din zbor nisipul pustiei. Mergeau așa de iute, încât îi se părea că pustiul și valurile mării fug, erii stau pe loc. Și numai încet se auzea motanul mionând câte 7 capetele. Pierdut în păduri, genarul își aude calul nechezând. Ce e? Îl întrebă. Făt frumos să-ți fură fata, răspunse calul năzdrăvan. Putul mă ajunge? Întrebă genarul mirat, pentru că știa că l-o omorâse pe făt frumos. Nu, zău, răspunse calul, pentru că a încălecat pe un frate al meu, care are 7 inimi, pe când eu n-am decât 2. Genarul își înfipse pintenii adânc în coastele calului, care fugea scutrându-se ca o vijelie. Când îl văzu pe făt frumos în pustiu, zise calului său. Spune frățâne tău să-și arunce stăpânul în nor și să vină la mine, că l-o-i hrăni cu miez de nucă și l-o-i adăpa cu lapte dulce. Calul genarului îi necheză frățâne său ceea ce îi spusese, iar fratea său i-o spuse lui făt frumos. Zi frățâne tău, zise făt frumos calului tău, să-și arunce stăpânul în nori și l-o-i hrăni cu jăratic și l-o-i adăpa cu pară de foc. Calul lui făt frumos o necheză asta frățâne său și acesta a zvârli pe genarul până în nori. Norii cerului înmărmuriră și se făcură parat sur și frumos, iar din 2 gene de nouri se vedeau 2 ochi albaștri ca cerul, ce repezeau fulgerele lungi. Erau ochii genarului, exilat împărăția cerului. Făt frumos domâli pasul calului și așteză pe fată pe celălaltă tâne său. O zi încă și ajunseră în mândra cetatea împăratului. Numele creduse mort pe făt frumos și de aceea, când se împrăștie faima venirii lui, ziua șmuie aerul în lumină de sărbătoare și oamenii așteptau, murmurând la faima venirii lui, cum vuiește un lan de grâu la suflarea unui vânt. Dar ce făcuse oare în vremea aceea Ileana împărăteasa?
Ea, cum plecase Făt Frumos, s-a închis într-o grădină cu alte ziduri de fier și acolo, culcându-se pe pietre reci, cu capul pe un bolovan de cremene, plânse într-o scaldă de aur, așezată lângă ea, lacrimi curate ca diamantul. În grădina cu multe straturi, neudată și necăutată de nimeni, născură din pietri și sterp, din arșița zilei și din secăciunea nopții, flori cu frunze galbene și cu culoare stinsă și turbure ca turburii ochii ai morților, florile durerii. Ochii împărătesei Ilenei, orbiți de plâns, nu mai vedeau nimica, decât îi se părea numai că în vulciul băii, plină de lacrimile ei, vedea că a învis chipul mirelui ei iubit, ci ochii ei, două izvoare secate, încetase de a mai vărsa lacrimi. Cine vedea cu părul ei galben și lung, despletit și îmbrăștiat ca crețul unei mantii de aur pe sânul ei rece, cine ar fi văzut fața ei de o durere mută, săpată parcă cu dalta în trăsăturile ei, ar fi gândit că e o înmărmurită zână a undelor, culcată pe un mormânt de prunt. Dar cum auzi vuietul venirii lui, fața ei se însenină. Ea lua o mână de lacrimi din baie și stropi grădina. Ca prin farmec, foile galbene ale aleilor de arbori și ale stratelor se înverziră ca smarandul. Florile triste și turburi se înălbiră ca mărgăritarul cel strălucit și din botezul de lacrimi luară numele lăcrămioare. Împărătase cea orbă și albă, umblă încet prin straturi și culese în poale o mulțime de lăcrămioare, pe care apoi, așternându-le lângă baia de aur, făcu un pat de flori. Atunci intră Făt Frumos. Ea s-aruncă la gâtul lui, însă, amuțită de bucurie, ea nu putut decât să îndrepte asupra ei ochii stinși și orbi, care ar fi vrut să-l soarbă în sufletul ei. Apoi ea luă de mână și arătă baia de lacrimi. Luna limpede înflorea ca o față de aur pe seninul cel adânc al cerului. În aerul nopții, Făt Frumos își spălă fața în baia de lacrimi, apoi învălindu-se în mantaua ce țesuse în raze de lună, se culcă să doarmă în patul de flori. Împărtea să se culcă și ea lângă el și visă în vis că Maica Domnului desprinsese din cer două vinite stele ale dimineții și le așezase pe frunte. A doua zi, deșteptată, ea vedea. A treia zi se cunună împăratul cu fata ginarului. A patra zi era să fie nunta lui Făt Frumos. Un roi de raze venind din cer a spus lăutarilor cum horesc îngerii când se sfințește un sfânt și roiul de unde răsărind din inima pământului le-a spus cum cântă ursitorile când urzesc binele oamenilor. Astfel lăutarii măistriră hore înalte și urări adânci. Trandafirul cel înfocat, clinii de argint, lăcrămioarele sure ca mărgăritarul, mironosițele viorele și florile toate s-adunară, vorbind fiecare în mirosul ei, ce țin un răsfat lung, cum să fie luminile hainei de mireasă, apoi încredințară taina lor unui curtenitor futur albastru stropit cu aur. Acesta se duse și futură în cercuri multe asupra feței miresii, când ea dormea și-a făcut să vadă într-un vis luciu ca oglinda cum trebuia să fie îmbrăcată. Ea zâmbi când se visa atât de frumoasă. Mirele își puse cămașă de tort de raze de lună, brud de mărgăritare, mantă albă ca ninsoarea, și se făcă o nuntă mândră și frumoasă, cum n-a fost altă pe fața pământului. Și-au trăit apoi în pace și în liniște ani mulți și fericiți, iar dacă a fi adevărat ce zice lumea, că pentru feții frumoși vremea nu vremuiește, apoi poate că o fi trăind și astăzi. Mulțumesc că ai ascultat acest videoclip și te aștept să mai asculti și altele. Te rog să te abonezi pentru mai multe videoclipuri de acest gen. Dacă ți-a plăcut, comentează mai jos. La revedere!